chiar la baza orașului de sus. De aici începe orașul de sus, la granița de aici, se află și băile bizantine, datând de la sfârșitul secolului XII, începutul secolului XIII. Au funcționat ca băi până în 1940. Este cea mai bine conservată, cea mai mare și cea mai bine conservată baie bizantină din Grecia. Și a suferit mai multe restaurări de-a lungul timpului. Momentan este închis. Și iată-ne ieșiți din orașul de sus. Practic, acesta a fost ultimul punct de atracție pe care l-am avut pe listă. Și ne îndreptăm spre o bine meritată masă. Oana e terminată, e leșinată. Pe partea aia se uită numai după. Ia fă-ne cu mâna, Oana. Fă-ne cu mânuța. Așa. Este terminată. Ai găsit un rezervor de apă de unde putem să ne adăpăm. Cuvântul nostru preferat. Este al meu. Așa. Și avem unde să poposim, să ne răcorim. Uite aici. Hai să vedem atunci. Am ieșit la strada principală. Este în stânga. Este în stânga? Aha, ok, am ieșit la strada principală. Deja suntem în orașul de jos, suntem în orașul vechi. Aici. Yo, am poposit la masă. Ce milenial pe pământul ăsta când deschid o cameră. Hai, milenianul, spune-ne unde suntem, ce mâncăm. Suntem în Grecia. Bună asta, a fost bună. Și ce mâncăm? Mâncăm feta. Mâncare grecească. Da, bă, mâncăm, deci asta arată demențial. Este feta ce este? în aluat de plăcintă la cuptor. O despici? O despici? O despici? Ar trebui, nu? Asta e mierea și susanul și... Mamă, și cred că e bună să nebunești. Deci asta e un fel de aperitiv. Am luat aici... arată... S-a înmuiat acum. S-a înmuiat, nu e deja de... Dar cum se numește restaurantul unde suntem aici? Ruga. Ruga? Ruga. Ruga Crypto. Suntem aproape de centru, foarte aproape de restaurantul unde am mâncat ieri. Și, băi, arată și miroase senzațional chestia asta. Chiar miroase senzațional. Dacă o tăiam la timp, era super crunchy. Dar de la miere s-a înmuiat puțin. S-a înmuiat un pic. Dacă am așteptat, am așteptat un pic. Aici avem. Seamănă cu sărmăluțele noastre. Sunt dolmadakia. Dolmadakia, da. Dolmadakia. Da, umplute cu foi de viță, umplute cu orez, cu mărar, nu știu ce mai conține, ceapă, tot felul de mirodenii din astea și iaurt. Specialitatea asta cum se cheamă? Asta cu ai idee? Cum... Foitajul ăsta? Fried feta, ceva cu feta, da, ceva cu feta și patiserie. În orice caz, astea sunt aperitivele și am mai comandat o porție de juvețaki. Cum e? Mamă, e bună. E bună? Bună rău? Tot cu de parcă se numește și asta. Dolomaki. Dormadaki. Dilimaki. Dilimake. Makanake. Este bună. Vrei și tu? Dă-mi și mie un pic. Dă-mi și mie un pic, da. Aia acolo, exact aia, pe aia, da, aia. Wow. Wow. E superbă. Combinația asta de feta cu miere. Am mâncat la final, dar... Dar n-ai putut să... Deci asta era de fapt dulce, dar în fine. De ce am comandat de fapt, dulcele se mănâncă înainte. Ăștia în aperitiv au dulcele pus înainte? În aperitiv, în meniu. Și în aperitiv da, sau... nu e aperitiv ăsta. Da? E hot. Hai să gustăm și astea. Aperitiv hot. Între timp așteptăm și felul principal. Și bineînțeles, cu ce să așteptăm mai bine decât cu o bericioaică. Bericioaica Vergina, tot o bericioaică de-a lor. Macedonească, uite și scrie pe aici. Macedonia. O bere macedonească, un lager.
bunicică. Dar nu e la fel de bună ca nimfa aia sau nimfi, cum se cheamă, aia e senzațională. Dar am zis să încercăm. Am să încercăm și pe asta. Mai bem din aia nimfă, din aia nimfa, nimfi, cum se cheamă. Dar nu știu, poate e din cauza care 5. Deci am zis 3. 5 tipuri de hup. cereale. Hai să vedem și cum e. Ia am terminat-o, am strivit-o. Bă, miros bine oricum. Astea nu se simt? Să reci? Ba da, simt miros de mărar. Ia vezi. Și cu iaurt. Iaurtul ăsta grecesc al lor. Și cu menta. Ești mulțumită? Da, sunt super fresh, îmi plac. Super fresh, arată fresh. Mâncare tradițională grecească? Mulțumesc. Nu mă așteptam. Că nu ai primit. Super fresh, super fresh, un flavor. Deci umple tot cerumburii. De aroma asta de acrișor. Mentă, mentolat. Și mărar. Mentă mai puțin. Ba da, se simte gustul de mentă chiar printre primele. Mi-mi place mult combinația de mărar cu acrișor așa. Super bun. Hai că revenim și cu felul principal. Până atunci, poftă mare, luați cu pâinică, nu uitați. Sau cu călăbine, cel mai bine. A venit și felul 2. De fapt, felul principal, care este acest orzo. Orzo, de fapt, sunt pastele lor. Arată ca un orez, dar nu e orez, sunt de fapt paste făinoase. Cu cărnița asta foarte, foarte fragedă de vită. Sos arată foarte bine. Hai să o și gustăm. Și brânzică, se vede că e și brânzica. Hai să și vedem cum e. Miroase super bine. Frigerău, da. Frigerău mort. Se vede că ies flăcări din... E gustoasă. E gustoasă. Și carnea de vită care n-am. Foarte fragedă. Se topește. Da. Ceva bun. Bun. Poftă bună! Mulțumim! Chestia asta a costat undeva la 10 euro. Iar ce și-a luat ăla pe acolo 5-6 euro. Asta cred că a fost 7, feta a fost 7 și sărmăluțele tot 6. Tot pe acolo, sau da. mă rog. Okay. Și sărmăluțe, patiseria aia foarte bună, foarte bune și sărmăluțele, foarte bună patiseria asta, foarte bună. Asta undeva la 10 euro porția asta. Berile 3,80 euro, destul de scumpe berile. O bere la 500 de ml, 3,80 euro. Slăbuță berea în orice caz. De revenit aici, chiar de revenit, de încercat, dar unde a fost ieri mai bun. Și restaurantul mai frumos, un design mai plăcut. Ăsta un aer de tavernă veche. Da. Ăla mai pe modern. Așa că avează un pic să vedem și... Dar mă rog, l-am pus pe hartă tot din cauza, sau mă rog, datorită review-urilor multe și cu notă mare, per total. Cred că am dat 200 de Michelin. Da, ăla avea și, da, 2,5, nu? 2? Sau 2. Nu mai știu. Asta o stea de la mine, primește Michelin, 100 de Michelin, cam atât. O stea jumate, pe acolo. E pe acolo. O notă undeva la, nu știu, la vreo notă de plată, undeva la tot așa, 20 până în 30 de euro. Da, păi nu, prețurile mi se pare extrem de similare. După ce, mă rog, cât m-am uitat pe TripAdvisor și așa, prețurile sunt cam similare. Similare. Da. Deci între 20-30 de euro mâncați ok. Bye bye! După ce ne-am pus burțile bine la cale, în drumul spre casă, am zis să trecem să luăm și un mic desert. Un mic desert de la Trigona Elenichi. Oana, Trigona Elenichi? Elenichi? Eleni? Si?
N-am înțeles ce ai zis. Faci mișto? Nu! Elenidi. Elenidi. Trigona Elenidi. Ce avem aici? Sunt două trigoane, nu? Două trigoane? Da, două trigoane. Nu pot să le desfac. Ți-a pus scociul pe ele. Sunt două triunghiuri așa din foietaj. Da. Care arată ca niște conuri. Da, hai că le desfacem acasă. Și cu cremă de vanilie în interior. Niște conuri cu cremă de vanilie în interior. Facem unboxing-ul acasă și vă spunem dacă au fost bune sau extra bune sau uber bune. În orice caz, prețul 3 euro bucata. Dar arată senzațional cu crema aia de vanilie. O să le vedem acasă mai bine. Mai avem 5 minute. Bine ați venit pe terasa noastră. Aceasta e vederea de la terasa noastră. Și abia acum, după câteva ore, hai să facem unboxing-ul. Oana deja l-a mâncat. Cornulețul ăsta senzațional. Ai zis că e demențial, este? E foarte bun. Aș mai mânca. Hai să facem unboxing-ul, deci asta e cutiuța, asta este cornulețul, am mai mâncat 3 euro, hai să vedem cât de bun e. Mamă, e super crocant. Uite câtă cremă are. Oh my god, uite câtă cremă are. Da, nu, este plin, este super plin și este și însiropat, e foarte bun. E ca o baklava aici. Exact, e ca o baklava cu cremă de vanilie. Wow. Oh my god. Bă, e bun rău. Exact, asta am zis. Cred că e desertul meu favorit. Știu, nu? Foarte bun. Pe bune, mie îmi plac oricum chestiile însiropate. Și ăsta e și însiropat și crema de vanilie. Și cât de bună e crema de vanilie. Da, este specială. Nu știu dacă am mai mâncat textura asta de cremă. Trebuie să mai luăm chestia de asta. Cum se cheamă cornulețul ăsta? Trigon cu cremă de vanilie. Mamă, cât de bun este. Deci dacă veniți aici așa, deci trebuie să mâncați chestia asta, neapărat. Neapărat să mâncați chestia asta. Nu știu dacă e specific Salonicului sau Greciei. Bă, da, nu știu, l-am găsit ca fiind specific cumva din zona asta, acum nu știu. Presupun că se mănâncă și prin alte părți, îți dai seama că nu e... Crema e super lăptoasă, super fină. Iar este foarte însiropat, crocant. Vai de capul meu. Vai de capul meu. 3 euro. Merită cu vârful de stat. Merită și 4 euro. Uite, despre chestia asta pot să zic că merită cu adevărat banii și mai mult de atât. Da, este foarte bun. Foarte bun. De la mine 3 stele Michelin. 3 stele Michelin, serios. Agrez. Și cât de cremă are. Wow. Da, e până jos. Wow. Mai luăm. Mâine.